găsit la primul episod. Bine, începem o serie de Drift Max City și eu mi l-am instalat de ieri. Avem cam atâtea mașini, nu am luat decât două. Asta e de la început și asta care mi-am luat eu și stați așa, și asta la 130.000. Și hai să începem. Dacă n-ați avut joculețul ăsta și e foarte tare, chiar e foarte tare, mie îmi place, instalați-l și voi, dacă vreți, nu vă oblig. Și da, am postat Brawl Stars, am postat Free Fire, bine, mama vrea să postez Free Fire. O să mai postez și alte jocuri, să că nu o să postez numai Free Fire, că o să vă saturați mie. Și în unele episoduri de Free Fire cred că nu o să vorbesc. Cred că o să opresc viva voce și o să bag muzică pe fundal. Vai. Mă enervează. Așa, facem drifturile frumos. Și dacă vă place joculețul ăsta, nu uitați să dați un like, share și subscribe, nu vă oblig. Dacă vreți, vă uitați din plăcere și nu dați nimic decât să mă susțineți, să mai postez. Și da. Așa. Ce mai bușim. E nașpa pentru că am upgradat-o foarte tare. Foarte mult. Tare, scuzați-mă. Gata, și aici avem 24.000. Ne luăm, ne costumăm. S-a băgat tatuaj nou, să ne luăm pe ăsta la 40.000. Hai să ne luăm pe ăsta la 40. O să mai multe văd. Asta de exemplu e la 20.000. Hai să ne luăm pe ăsta. Vă place? S-au băgat mai multe, ele erau decât 3. Nu mi-am luat nicio mapă. Vreau să-mi iau mapa asta, stați să vadă. Pentru că e foarte lungă. Dar nu să o luăm acum. Să o luăm altă dată. Când avem bani. Așa. Hai să începem. Îi dă bine culoare tatuajul ăsta. Bine, culoarea am băgat-o eu în vișiniu. Am avut la început 20.000, am strâns pentru mașina aia care v-am arătat-o a doua. Așa, mi-am costumat-o, mi-am astea și după aia cu mașina aia mi-am făcut treaba și am luat-o pe asta altă. Cam da, nu-mi place. O să mai luăm alte mașini. V-am spus, după cum v-am spus, o să începem o serie. Și mie îmi place foarte mult joculețul ăsta. L-am mai avut și alții, dar unii din păcate l-au știat și eu m-am adus aminte și am zis o să postez și niște jocuri cu mașina pentru abonați. Nu postez decât numai Brawl Stars și Free Fire. Unii sunt jucători de PUBG. Dacă vreți să postez PUBG, să-mi spuneți. Așa. Ce să mai facem? Hai să mai strângem bani pentru asta, să vedeți ce mașină vreau să-mi iau asta. Da, când o să mai postez o să iau pe asta, o să-i dau culoare și cam da. Asta până acum, da, e mașinuța mea. Voi știți când mi-am luat să o fac? Așa. Ce-mi place joculețul ăsta. O să instalez și pe ăsta.
Așa, să începem deci drifturile. Bun. N-am mai postat de mult. Bine, adică nu mă refer de ieri, că de ieri am mai început să postez. De acum 2 săptămâni n-am mai postat, dacă vă uitați la videoclipurile mele. Și am văzut că avem 22 de abonați, de ce nu creștem? Vă rog, hai să creștem în abonați. Mă abonez și eu la canalul vostru. Vă îl trimiteți în descriere ceva și o să proces. Sau nu, spuneți în descriere cum vă cheamă, mă abonez și eu. Vă rog, abonați-vă și voi la mine. Așa. Hopa. Era să ne bușim. Vedeți că driftul avem în 22. Am făcut driftul. Deci putem să ne luăm apa aia să vedem. Nu, aici. Nu, ea costă 39. Păi după un meci o să facem mapa. Și o să jucăm un meci și pe mapa aia, să vedeți și voi cum e mapa aia. Vă place cum, uite, așa n-am tunat eu roțile, n-am pus albastre 20.000. Așa, tatuajul ați văzut și voi cât costa 20.000. Și mașina costă 30.000. Și mi-am luat mașina, mi-am luat de toate. Și nu uitați, dacă vă place, să dați un like, share și subscribe. Nu știu, vă mai repet încă o dată, vă rog. Mamă. Era să ne bușim, fraților. Bă, ce are? Deci, după cum v-am spus, bă, nu mai merge, vedeți? Da, nu merge. Dacă se aude ceva pe fundale, frate meu. Bă, ești nebună. Dai driftul mare. Așa. Și hai să ne luăm apa. Și să jucăm un meci și pe ea, v-am spus, să vedeți și voi cum e. Așa, vedeți inele peste tot, așa să expune. Că aici astea cum ar fi, sunt niște case și... Da. Mi-mi place foarte mult mapa asta. Și știu că aici pot să fac drifturi de mai răpăcesc. Știu că nu are mapa. Și mie să vreo... Mie astăzi pe mapa aia mi-a ieșit 230 scorul, adică, na, la drift. Uitați, am făcut 42. Aproape fac 50. Am făcut și suma de 50 de scor. Hai să facem mai mult, fraților. Scorul. Uite, vreau să vă spun ceva. E un challenge, cum ar fi cât scor fac aici, vreau și abonați, vă rog frumos. Dacă nu, na, voi știți. Uite, 73 am făcut. Da, 73. Vă rog, 73, na. Ce abonați să facem. Deci cam atâta pentru azi, fraților. Nu uitați, eu sunt Deria. Pa, pa.